Pornim de la următoarea cerință. Redactează un eseu de minimum 400 de cuvinte în care să prezinți particularități ale unui text poetic studiat, aparținând tradiționalismului. Puteți opri filmul pentru a studia cele 3 repere. Tradiționalismul. Tradiționalismul este mișcarea literară din perioada interbelică. Perioada interbelică este perioada dintre cele 2 războaie mondiale, dintre 1918-1939, a ținut 21 de ani, a cărei ideologie s-a cristalizat în jurul revistei Gândirea, apărută la Cluj în anul 1921. A fost mutată un an mai târziu la București și și-a încetat apariția în 1944. Ideologia tradiționalistă din perioada interbelică a preluat elemente din sămănătorism și din poporanism. Acestea au fost 2 orientări antebelice. Tradiționalismul interbelic s-a aflat în opoziție cu modernismul lovinescian. Așa cum îi arată și numele, tradiționalismul promovează și apără tradiția, adică valorile transmise din generație în generație, care dau sens, stabilitate și identitate unei comunități. Tradiția înseamnă obiceiuri, credințe, expresii artistice care s-au păstrat de-a lungul timpului și care reflectă sufletul profund al unui popor, satul cu rânduielile lui, familia, limba, credința, respectul pentru trecut și pentru strămoși. În viziunea tradiționaliștilor, aceste elemente trebuie păstrate, înțelese și valorificate, pentru că ele oferă rădăcini, echilibru, oferă un sens profund al apartenenței. Poezia tradiționalistă valorizează satul românesc ca loc al echilibrului, al curăției morale, al rânduielii firești, acolo unde viața curge în armonie cu natura, cu credința, cu memoria celor de dinainte. Adesea apar imagini recurente, care tot revin: casa veche cu pridvor, moșia, biserica, cimitirul, toate simboluri ale legăturii adânci cu pământul și cu strămoșii. Poezia de care voi vorbi în acest material, Aci sosi pe vremuri, a fost scrisă de Ion Pilat, unul dintre marii poeți tradiționaliști ai literaturii române. El s-a născut într-o familie boierească veche, într-o familie veche de boieri, cu rădăcini adânci în istoria și cultura țării. Bunicul său, Ion C. Brătianu, a fost unul dintre cei mai importanți oameni politici ai secolului al XIX-lea, implicat în unirea principatelor și în obținerea independenței României, iar fiul acestuia, Ion I. C. Brătianu, unchiul poetului, a condus țara în timpul primului război mondial, fiind una dintre figurile centrale ale Marii Uniri din 1918. Această descendență nu este doar un fapt biografic, se simte în poezie prin cultul pentru trecut, prin atașamentul față de locurile strămoșești și prin respectul profund față de valorile naționale. Ion Pilat nu a scris doar cu talent, ci și cu o conștiință de moștenitor al unei tradiții spirituale și culturale pe care a dorit să o păstreze vie prin poezie. Poezia lui Ion Pilat este strâns legată de moșia Florica din județul Argeș, locul copilăriei sale și spațiul mitic al multor versuri. Acolo se află conacul brătienilor, unde se întâlneau istoria și viața de familie, politica și tradiția. Conacul de la moșia Florica este situat în Ștefănești, județul Argeș. A fost construit în anul 1858 de către Ion C. Brătianu, după ce a primit această moșie în urma succesiunii tatălui său. Inițial pe acest teren se afla o casă modestă cu 4 camere și o pivniță pentru vin. După ce s-a căsătorit cu Pia Pleșoianu, Caliopi, cea care apare menționată și în poezia noastră, Ion C. Brătianu a extins această locuință, transformând-o într-un conac cu etaj și o terasă deschisă, stabilindu-și aici reședința de familie. Într-o astfel de familie în care se vorbea despre istorie, datorie, rădăcini,
Ion Pilat a învățat să transforme trecutul în poezie și moștenirea în memorie afectivă. Aci sosi pe vremuri. La casa amintirii, cobloane și pridvor, păienjeni zăbreliră și poartă și zăvor, iar hornul nu mai trage alene din ciubuc, de când luptară în codru și poteri și haiduc. În drumul lor spre zare îmbătrâniră plopii, aci sosi pe vremuri bunica-mi Caliopii. Nerăbdător bunicul pândise de la scară, Berlina legănată prin lanuri de secară. Pe atunci nu erau trenuri ca azi și din Berlină sări, subțire, o fată în largă crinolină. Privind cu ea sub lună, câmpia ca un lac, bunicul meu, desigur, i-a recitat Lulac. Iar când deasupra casei, ca umbre, berze cad, îi spuse zburătorul de-un tânăr Iliad. Ea l-asculta tăcută, cu ochi de peruzea, și totul, ce romantic, ca-n basme, se urzea. Și cum ședeau, departe un clopot a sunat, de nuntă sau de moarte, în turnul vechi din sat. Dar ei, în clipa asta, simțeau că o să rămână. De mult e mort bunicul, bunica e bătrână. Ce straniu lucru, vremea. Deodată pe perete te vezi aievea numai în ștersele portrete. Te recunoști în ele, dar nu și în fața ta, căci trupul tău te uită, dar tu nu-l poți uita. Ca ieri sosi bunica și vii acum tu, pe urmele Berlinei trăsura ta stă tu. Același drum te-a duse prin lanul de secară, ca dânsa tragi în dreptul pridvorului, la scară. Subțire calci nisipul pe care ea sări, cu berzele întrânsul la murgul se opri. Și m-ai găsit zâmbindu-mi, că prea naiv eram, când ți-am șoptit poeme de bunul Francis Jam, iar când în noapte câmpul fulac întins sub lună și-am spus balada lunei de Horia Furtună, m-ai ascultat pe gânduri cu ochi de ametist și ți-am părut romantic și poate simbolist. Și cum ședeam, departe un clopot a sunat, același clopot poate, în turnul vechi din sat, de nuntă sau de moarte, în turnul vechi din sat. Să vedem acum cum putem realiza acest eseu. Avem în vedere primul reper mai întâi, cel în care trebuie să evidențiem două trăsături care fac posibilă încadrarea textului poetic studiat într-o perioadă, într-un curent cultural, literar sau într-o orientare tematică. Ion Pilat este poetul reîntoarcerii la valorile stabile ale satului românesc, fiind una dintre figurile emblematice ale tradiționalismului literar interbelic. Provenea dintr-o vestită familie de boieri. Ion Cebrătianu a fost bunicul matern al poetului. Cultivator al moștenirii spirituale a strămoșilor, Ion Pilat a încercat întotdeauna să îmbine armonios în opera lui trecutul și prezentul, să stabilească o relație între sufletul rural românesc și rafinamentul dobândit în urma unei educații occidentale. El este moșierul sentimental legat de satul Florica și de valorile tradiționale, dar este și intelectualul cultivat la Paris, pasionat de poezie simbolistă și influențat de cultura franceză. A studiat litere la Sorbona. Casa părintească din Florica, Argeș, biserica, cimitirul, pridvorul, amintirile bunicilor devin în poezia sa simboluri ale stabilității, ale identității și ale memoriei colective. Poetul nu idealizează satul în mod simplist, ci îl transfigurează în spațiu al eternității afective. Poezia sa este un testament al sufletului românesc, care, în fața modernizării rapide a societății, simte nevoia să-și reafirme rădăcinile. Deși a trăit într-o epocă marcată de modernismul avangardist și de frământări estetice radicale, Ion Pilat a ales să rămână credincios unei viziuni lirice profund ancorate în tradiție. Poezia sa cultivă o sensibilitate clasică,
în care ritmul tihnit al vieții de altădată, parfumul grădinilor boierești, pridvoarele, cimitirele și ecourile vocilor din trecut se împletesc cu meditații tandre asupra timpului, iubirii și morții. În lirica lui, peisajul nu este doar decor, ci devine spațiu sacru al memoriei și al continuității sufletești. În acest sens, Ion Pilat se înscrie cu naturalețe în direcția tradiționalismului, curent literar și ideologic care valorizează satul românesc, religia ortodoxă, familia și trecutul istoric, văzute drept fundamente ale identității naționale. Apărut ca reacție la cosmopolitismul modernist, tradiționalismul a înflorit în perioada interbelică și a fost ilustrat de poeți precum Vasile Voiculescu, Radu Gir sau Ion Pilat însuși, fiecare exprimând în felul său o dorință de întoarcere la rădăcini. Poezia tradiționalistă se definește printr-o serie de trăsături esențiale. Cultul satului, văzut ca un spațiu al echilibrului moral și al purității spirituale, legătura cu pământul și cu strămoșii, evocată prin imagini recurente ale casei, moșiei, bisericii sau cimitirului, tonalitatea elegiacă, care exprimă regretul pentru valorile pierdute, o spiritualitate discretă, dar profundă și un limbaj armonios, sobru, lipsit de artificii inutile, prin care se exprimă adesea teme identitare, istorice sau mitice. Poezia Aci sosi pe vremuri este capodopera lui Ion Pilat și face parte din volumul Pe Argeș în sus, apărut în 1923. Aceasta se înscrie în lirica tradiționalistă prin cultul trecutului, al strămoșilor. Poezia este o evocare a generațiilor anterioare, a bunicii și bunicului poetului. De mult e mort bunicul, bunica e bătrână. Prin cadrul rural și casa părintească, creează o atmosferă specifică satului tradițional, văzut ca spațiu sacru al identității și al permanenței, la casa amintirii, cobloane și pridvor. Prin idilizarea trecutului, susține valoarea memoriei și a continuității. Călătoria fetei din prezent reface drumul bunicii în aceleași condiții, creând un efect de reflecție ciclică a timpului și prin tema trecerii ireversibile a timpului, care duce la o tonalitate elegiacă, melancolică. În poezie observăm o tristețe fină, o melancolie a timpului care trece, a iubirilor care au fost și a imposibilității de a opri clipa. Ce straniu lucru, vremea! Deodată, pe perete, te vezi aievea numai în ștersele portrete. Remarcăm aici și o viziune spiritualizată a lumii, prin imaginea clopotului din turnul vechi, simbol al trecerii, al destinului, poate al sorții divine. Și cum ședeam, departe un clopot a sunat, același clopot poate, în turnul vechi din sat, de nuntă sau de moarte, în turnul vechi din sat. Următorul reper, comentarea a două imagini sau idei poetice relevante pentru tema textului poetic studiat. Tema centrală a poeziei este trecerea timpului și continuitatea afectivă între generații, surprinse printr-o meditație lirică asupra memoriei și a destinului. Ion Pilat reconstituie cu tandrețe și melancolie o iubire de odinioară, trăită de bunicii săi, și o pune în oglindă cu o iubire din prezent. În acest mod, el evocă repetabilitatea ciclurilor umane, dar și frumusețea clipelor care, deși efemere, rămân vii în conștiință. Spațiul casei, al lanului de secară, al pridvorului și al clopotului din turnul vechi, devine fundalul unui timp mitic, în care trecutul și prezentul se întâlnesc, iar iubirea, deși atinsă de moarte, capătă o formă de eternitate. Tema poeziei este așadar legată nu doar de trecerea ireversibilă a vremii, ci și de felul în care memoria afectivă salvează fragmente dintr-o lume apusă, conferindu-le sens și frumusețe. Una dintre cele mai tulburătoare imagini poetice din poezie este redată în versurile: și cum ședeau, departe,
un clopot a sunat, de nuntă sau de moarte, în turnul vechi din sat. Aici, clopotul devine un simbol ambivalent al destinului și al timpului implacabil. Sunetul său nu are o semnificație precisă, poate fi al unei nunți, poate fi al unei înmormântări, ceea ce sugerează că viața și moartea, începutul și sfârșitul, coexistă într-o tainică armonie. Clopotul devine astfel un ecou ancestral, o prezență spirituală care unește generațiile. Chiar dacă în clipa aceea tinerii îndrăgostiți simțeau că o să rămână, destinul avea deja scris altceva. De mult e mort bunicul, bunica e bătrână. Prin această ruptură între ceea ce se simțea atunci și ceea ce știm acum, poetul subliniază tema trecerii ireversibile a timpului și iluzia permanenței, dar și puterea memoriei de a păstra vii clipa și iubirea. Imaginea clopotului, care revine și în finalul poeziei, devine astfel un fir sonor al destinului, care învăluie întregul text în melancolie și reverență față de trecut. O altă imagine poetică de o profunzime remarcabilă apare în versurile: ce straniu lucru, vremea, deodată pe perete te vezi aievea numai în ștersele portrete. Te recunoști în ele, dar nu și în fața ta, căci trupul tău te uită, dar tu nu-l poți uita. Aici, timpul este personificat ca o forță ciudată, aproape ostilă, care dizolvă treptat identitatea fizică a ființei, dar lasă în urmă amintirea conștientă a eului profund. Poetul surprinde drama lucidă a îmbătrânirii și a înstrăinării de sine, în care imaginea din oglindă nu mai corespunde cu imaginea interioară, afectivă. Portretul de pe perete, șters de trecerea anilor, devine un simbol al memoriei care rezistă, în timp ce trupul, supus degradării, uită de sufletul care l-a locuit. Astfel, imaginea aceasta exprimă o tensiune emoționantă între ceea ce dispare și ceea ce rămâne, între corpul perisabil și conștiința care continuă să iubească, să-și amintească și să trăiască în trecut. Este o expresie subtilă a temei poeziei, aceea că timpul rupe, dar nu șterge complet, și că ceea ce suntem se păstrează nu în trup, ci în memorie, în gesturile repetate sau în evocare. Ultimul reper, analiza oricăror două elemente de compoziție și sau de limbaj semnificative pentru textul poetic ales. Poezia se remarcă printr-o structură compozițională circulară, construită pe alternanța dintre două planuri temporale, trecutul idealizat al iubirii bunicilor și prezentul în care se repetă cu alte chipuri aceeași poveste. Această alternanță conferă textului un caracter meditativ și elegiac, iar reluarea unor versuri cheie, precum imaginea clopotului din turnul vechi, susține ideea revenirii ciclice a destinului. De asemenea, titlul poeziei, Aci sosi pe vremuri, are o valoare evocatoare. El deschide poarta spre trecut, spre amintire, dar și spre ceea ce revine, transfigurat. La nivelul limbajului, poezia impresionează prin tonul cald, nostalgic, prin muzicalitatea subtilă dată de rima împerecheată și de ritmul iambic, dar și prin imagistica rafinată, cu o pronunțată funcție simbolică. Obiectele simple, berlina, crinolina, pridvorul, portretele șterse, capătă o încărcătură afectivă și devin mărci ale timpului trecut, ale unei lumi pierdute, dar rechemate prin poezie. De asemenea, prezența unor referințe culturale, Lamartine, Francis Jammes, Horia Fortună, subliniază caracterul cultivat și reflexiv al eului liric, iar comparațiile și metaforele delicat construite susțin nota de intimitate și reverie a textului. Aci sosi pe vremuri este o poezie a întoarcerii și a regăsirii, în care Ion Pilat
reușește să transfigureze în vers emoția memoriei, vibrația timpului și frumusețea unei lumi apuse. Printr-o viziune tradiționalistă și un limbaj rafinat, poetul oferă o lecție despre fragilitatea clipei și forța eternă a iubirii care se repetă, se reîntrupează și rezistă în amintire. Poezia devine astfel un spațiu în care trecutul și prezentul se întâlnesc, iar sufletul uman se oglindește din generație în generație, ca într-o apă tainică a timpului. Cam atât despre acest subiect. La revedere!